Dacă nu vă speriați, dansați! Sărim așa, ca niște mingiuțe! Hai! Și cântăm așa! Când copilul nu-i cu minte, cei mai altă treabă n-au și vor să-l învețe minte, să-i că vine acum bau-bau. Oare câte gheare, câte hei, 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 toată lumea, nu mi-e frică, nu mi-e frică de bau-bau. Ce bine, sărim și la semnalul meu toată lumea spune: nu mi-e frică de bau-bau, acum nu mi-e frică de bau-bau. Vorbe goale pot să toarne cei ce doar din gură dau, că-i urât, că are coarne, nu mi-e frică de bau-bau. Oare câte gheare, hei, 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 tare, nu mi-e frică, nu mi-e frică de bau-bau. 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 Excelent! Mingiuțe, mingiuțe! Și să aud cât de tare spunem: nu mi-e frică de bau-bau, acum nu mi-e frică de bau-bau. Eu acum le dau o veste celor care s-au speriat. E o legendă, e o poveste, hei, bau-bau n-a existat. Oare câte gheare, hei, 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 să vă aud, nu mi-e frică, nu mi-e frică de bau-bau. Nu mi-e frică, nu mi-e frică de bau-bau. Nu mi-e frică, nu mi-e frică de bau-bau. Nu mi-e frică. Atenție, actorii! Nu mi-e frică de bau-bau, cântați numai voi și nu mi-e frică de bau-bau. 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 Atenție și nu mi-e frică de bau-bau. Atenție și nu mi-e frică de bau-bau. Nu mi-e frică de bau-bau. Foarte bine, să nu vă fie frică niciodată de nimic în viață. Nu uitați să vă întreb ceva. Vouă vă place rățoiul Donald? Pe varză sau... Pe varză? Să știți că și lui îi place de voi, numai că are o rugăminte. A spus că vine pe la noi doar dacă știți să dansați dansul lui, dansul rățuiștelor. Îl știți? Atunci să vă văd câte doi, că așa se dansează, câte doi, câte doi. Așa. Am și eu nevoie de un partener aici, sau de o parteneră. Ia să vedem, să vedem. Hai, vino tu. Vino tu. Să am și eu pe cineva. Așa, poți? Bun. Așa, mulțumesc. Deci, avem de făcut așa. Prima oară, cu mânuțele sus, vorbim precum o rățușcă. Mac, mac, mac. Apoi rățușca încearcă să-și ia zborul și pentru că nu reușește, dansează până jos și când se ridică, bate din pălmuțe. La refren ne prindem așa de mânuțe, uite așa, față în față, și dansăm la stânga și la dreapta. Să facem o repetiție fără muzică, ne cântăm noi. Mânuțele? Ta-na-na-na-na-na-na, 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 pam, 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 ta-na-na. Pam, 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 pam. Gata, suntem pregătiți. Donald, suntem pregătiți. Strigați-l. Donald! Donald! Nu ne auzi. Tare. Donald! Uite că a venit. Nu vă duceți voi la el, că vine el la voi. N-a venit singur el. A venit și cu albinuța Uța. A mai venit și Rilă e Purilă. A venit și un minion pe la noi în vizită. Primiți-i și haideți să dansăm împreună. Mânuțele sus! Și jos și
sta pe lac și cânta neîncetat. Mac, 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 era singur, singurel și avea multe doruri el. Le spunea unui gânsac. Mac, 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 era un război forțat. Toată ziua sta pe lac și cânta neîncetat. Mac, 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 era singur, singurel și avea multe doruri el. Le spunea unui gânsac. Mac, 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 melodii. Asta nu e viață, singur tot mereu. N-am și eu o rată să-mi fie soată, soț să-i fiu eu. Mac, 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 de la capăt. Foarte bine! Gata, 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 aia mici, atât, copiii mici. Gata, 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 gata. Poți urca și pe voi. Atenție, cu luăm de la capăt. Era un război forțat, toată ziua sta pe lac și cânta neîncetat. Mac, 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 era singur, singurel și avea multe doruri el. Le spunea unui gânsac. Mac, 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 era un război forțat, toată ziua sta pe lac și cânta neîncetat. Mac, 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 era singur, singurel și avea multe doruri el. Le spunea unui gânsac. Mac, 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 mac. Asta nu e viață, singur tot mereu. N-am și eu o rață să-mi fie soață, soț să-i fiu eu. Mac, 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 mac. Ultima oară. Jos și foame! Și ne rotim la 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 la. Bravo! Aplauze! Vreau să mai facem un selfie neapărat chiar acum. Ia să vedem. Haideți aici. Ia să vedem. Vino aici. Ia să vedem. Toată lumea se uită aici. Și toată lumea ne face cu mânuțele. Minion, nu te vezi acolo. Vino într-o parte. Într-o parte voiam să fii. Așa. Atenție! Toată lumea zâmbește. Toată lumea ne face cu mâna. Se vor duce aceste fotografii peste tot în lume. Să vă uitați pe pagina noastră, Ceata lui Zâmbilici, și vă veți regăsi cu siguranță. Iar acum, din răfuște, vreau să ne transformăm în pinguinași. Haideți! Dansul pinguinului. Ia să vedem un șirac de dansul pinguinului. Hop, hop, hop! Hei, hei, hei! Hop, hop, hop! Hei, hei, hei! Cel mai frumos șirac de dansul pinguinului. Aici la Sternica Maltezi. Hop, hop, hop!
pentru sprijinul acordat și pentru bucuria de a vă fi reîntâlnit pe voi, cei mai frumoși și cei mai plăcuți spectatori. Vă mulțumim și acum vă dăm posibilitatea să faceți fotografii cu acest nou lot de personaje. Răstimp în care noi, cei din ceata lui Zâmbilici, vă mărturisim că ne-am îndrăgostit de publicul de la Stelnica, de la Maltezi și ceata lui Zâmbilici și am avut noi prieteni aici. Deci avem cea mai frumoasă gașcă din lume și de aceea cântăm pentru asta. Hei, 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 hei. Ia să vedem cum am învățat, ca la discotecă, cu mâna dreaptă sus. Așa. Și spunem așa. Azi sunt fericit. Hai. Azi sunt fericit, știu că sunt iubit, de mâine totul se va schimba. Ai apărut în viața mea, Noaptea n-am dormit, noaptea n-am dormit, numai la tine m-am gândit. Dar a mai fost ceva, era petrecere deasupra mea. toată lumea cântă, gașca mea nu poate să stea Liniștită, nici o clipă. Hai și tu, dacă simți așa, vino în gașca mea. Vreau să vă aud, prieteni. Gașca mea nu poate să stea liniștită, nici o clipă. Hai și tu, dacă simți așa, vino în gașca mea. Foarte bine! Hei, hei, hei! Ne-am simțit absolut minunat la dumneavoastră. Vă mulțumim pentru încredere, vă mulțumim pentru răbdare și abia așteptăm să ne reîntâlnim pe pagina de Facebook, ceata lui Zâmbilici, să vorbim acolo și să vedeți toate fotografiile de aici. Așteptăm mesajele voastre. Azi am tot ce vreau, dacă lângă tine stau. De mine orice s-ar întâmpla, sunt fericit că ești a mea. Azi noapte la telefon, Azi noapte la telefon, vorbeai încet, credeai că dorm. Dar eu nu te auzeam, eram cu toții sus și petreceam. hai Stelnica! Gașca mea nu poate să stea liniștită, nici o clipă. Hai și tu, dacă simți așa, vino în gașca mea. Încă o dată! Gașca mea nu poate să stea liniștită, nici o clipă. Hai și tu, dacă simți așa, vino în gașca mea. Și pe blogul bibliotecii, știți voi, găsiți toate informațiile, găsiți fotografii, filmulețe. Și nu uitați să citiți, că este foarte important. Pentru gașca noastră, acestei lui Zâmbilici, de aici de la Stelnica, toate îmbrățișările și toate sufletele noastre. Gașca mea nu poate să stea liniștită, nici o clipă. Hai și tu, dacă simți așa, vino în gașca mea. Gașca mea nu poate să stea liniștită, nici o clipă. Hai și tu, dacă simți așa, vino în gașca mea. Vă mulțumim din suflet pentru atenție, vă îmbrățișăm și vă dorim tot binele din lume!
La mulți ani cu ocazia sărbătorilor apropiate.